Potrivit legii, pensia specială pentru parlamentare o dobândește doar dacă faci o cerere, nu? În acest sens. Corect. Cum e, sau pensia specială o dobândești dacă ai cel puțin un mandat întreg și dacă soliciți acest lucru. Pentru că sunt foarte mulți parlamentari și deputați și senatori care n-au cerut niciodată această pensie specială. Și nu mai sunt în Parlament de foarte mulți ani, de 10-20 de ani nu mai sunt oameni în Parlament și n-au cerut această pensie specială. Cererea se face în momentul în care ajungi la vârsta de pensie? Cererea se face când ai 65 de ani. Sunt două condiții. Odată să faci, trei condiții de fapt. Să ai un mandat întreg, să faci o cerere și să ai vârsta de 65 de ani. Le dorim sănătatea tuturor să ajungă la 65 de ani, să decidă atunci dacă au nevoie sau nu au nevoie de această formă de pensie. Dar sunt convins că până vor ajunge cei care sunt astăzi în Parlament să aibă vârsta de 65 de ani, mă refer cel puțin la cei care sunt mai tineri, cu siguranță. Bun, această dar cei chestiune, de la USR nu au un mandat întreg. Nu au mandat deci întreg. Pentru ei are efect o astfel de decizie, renunțarea la pensiile speciale? Da, un mandat întreg nu are efect. Nu au decât să renunțe la vârsta de 65 de ani sau să nu ceară această pensie specială. Deci doar așa. Dar sunt convins că se va găsi o formulă prin care aceste pensii vor fi impozitate după alegeri foarte clar. N-am văzut, spre exemplu, preocuparea asta a USR-ului este din nou strict pentru pensiile parlamentarilor. N-am auzit de o preocupare, n-am văzut ieri pe domnul Barna venind, să spunem, cu o impozitare altor categorii de pensii speciale. M-aș fi așteptat, spre exemplu, ca domnul Cioloș, spre exemplu, să ceară în Parlamentul European eliminarea pensiilor speciale pentru Parlamentul European. L-am văzut pe domnul Tomac de la PMV foarte activ cu pensiile parlamentarilor. Domnul Tomac, cereți la Parlamentul European, mergeți mâine în Parlamentul European și spuneți, eu, Tomac, demisionez în ultima zi a mandatului, eu, Cioloș, demisionez, ca să nu beneficiez de pensie specială. Mi se pare incorrect ca un parlamentar european să aibă o pensie specială, care nu este mică. Este mai mult decât dublu dispozițiilor din România.